Bine ați venit la De Vorbă cu Alma, locul unde aducem de fiecare dată povești inspiraționale ale oamenilor care fac parte din Academia de Fotbal Alma. Astăzi îmi face plăcere să-l am alături de mine pe Claudiu Giura. Bun venit, Claudiu! Bine v-am găsit! Claudiu, am așa date despre tine. Fundaș stânga, mijlocaș central și antrenor. Cam cum se pupă lucrurile astea între ele? Da, așa este. Am început fotbalul ca și fundaș stânga. Antrenorul din acel moment m-a pus pe acel post, după care am avansat în anumite poziții și cum văd lucrurile în acest moment, fiind antrenor, ajungând antrenor, e bine să joci pe mai multe poziții și să vezi să vezi din perspective diferite. Am aici notat, pentru că ai fost la atâtea cluburi încât mi-era imposibil să țin minte. Și am notat așa: ai început la Șoimi, ca și umbră a fratelui tău. Pentru că eu știu că fratele tău, Adi, a început de fapt fotbalul, iar tu, ca un frate mai mic, ți-ai dorit să fii unde e cel mare, da? Da, da. Între timp, fratele tău a ajuns inginer și cumva a renunțat la partea de performanță sportivă, făcând performanță în alt domeniu, însă tu ai continuat cu sportul. Da? Așa este. Nu-i pentru cine se pregătește, e pentru cine continuă. Continuă, foarte bine ați spus. Și ai început la Șoimi, deodată cu fratele tău, apoi ai venit la Alma, după care ai plecat la Ardealul, te-ai întors la Alma, ai fost la Herman și o perioadă te-ai dus la Schellimber, la Corvinu, Hunedoara, după care ai ajuns din nou la Alma. Fundaș stânga, mijlocaș central, antrenor. La 17 ani ai promovat în Liga a doua cu Schellimber, după care cariera ta se face așa o mică schimbare, un mic viraj, faci facultatea de sport, ajungi profesor de sport și licențiat UEFA licența C în 2023. Exact, da. La ce ai renunțat ca să ajungi aici? Sunt foarte multe lucruri pe care le-ai realizat. Nu cred că am renunțat la ceva, că totul s-a văzut și totul pe mine mă înconjoară fotbalul. Am înțeles, cumva povestea ta a continuat natural. N-a trebuit să faci absolut nimic special ca lucrurile acestea să aibă o continuitate. Asta ne spui. Exact, exact. Interesant, pentru că, în general, atunci când întrebăm părinții unui club despre antrenorii noștri, inevitabil primim și câte un feedback constructiv, ca să spun așa. În cazul tău, Claudiu, să știi că ceea ce am primit de la părinți mi s-a părut extraordinar și ți-am spus chiar și înainte de filmări că rar mi se întâmplă să primesc asemenea feedback-uri de la părinți. Vrei să citesc unul? Da, cum să nu. Hai să vedem. Începem cu acesta. Mulțumim pentru tot sprijinul acordat copilului nostru, pentru sfaturile pe care le dați în ceea ce privește pregătirea sportivă, dar și modul de viață. Uite ce frumos se aliniază. Pentru alimentație și recuperare după antrenamente sau meciuri. Ce am vrea să știm noi este cum se comportă la antrenamente sau meciuri, ce progrese au copiii noștri și cum îi putem noi ajuta acasă pentru îndeplinirea celor de mai sus. Trebuie susținuți în tot ceea ce privește sportul, trebuie lăsați în pace, trebuie lăsați în pace să vină ei de plăcere, să te tragă de mână copilul și să zică: mama, tata, vreau să mă duc la fotbal, vreau să vin la fotbal. Așa este, port discuții cu copiii în acest sens, încerc să le transmit tot ceea ce pot eu și tot ceea ce știu eu despre fotbal, despre viață și încerc să mă apropii cât se poate de mult de ei. Ca o completare, ce le-aș spune eu părinților ar fi să construiesc obiceiuri. Obiceiuri sănătoase în privința somnului, alimentației, da? Rutinele acelea mici care fac de fapt totul pe parcurs. Așa este, care fac diferența. Exact, care fac diferența. Să construiască obiceiuri de autoreflexie. Să se întrebe copiii, să învețe să se întrebe copiii ce mi-a plăcut mie azi la antrenament, ce nu mi-a plăcut, ce mi-aș fi plăcut să fac, ce l-aș fi putut întreba pe domnul antrenor. Cumva să-i lase
să-și pună întrebări și să-și răspundă împreună cu părinții pentru a crea conexiune. Pentru că în ziua de astăzi, când toată lumea stă pe rețelele mobile, e extrem de greu să-i duci în zona de hai să ne îmbunătățim, hai noi să nu fim ca 99% dintre copii, ci noi să ne ocupăm doar de partea de somn, nutriție și obiceiuri sănătoase, e greu. Și atunci au nevoie de mici rutine, care să le facă și plăcere, de obiceiuri în familie. Ideea e că mi-e foarte greu să te definezi, Claudiu Giura, pentru că ești și jucător, ești și antrenor, ai fost aici în acest club și ca jucător, acum ești și ca antrenor, ai plecat, ai venit, ai început la Soimi, ai ajuns la Alma, ai plecat la Ardealul, te-ai reîntors la Alma, corect? Ai plecat după aia la Hermannstadt, nu? Da. Te-ai întors un pic la Alma, te-ai dus la Schellimber, te-ai întors la Alma. Mi-e extrem de greu să mai urmat Corvinul Hunedoara. Corvinul, scuze-mă. Corvinul Hunedoara, da. După care Alma Sibiu în calitate de antrenor. Așa, și tu ai fost cumva în două lumi, dar al aceluiași univers. Tu ești parte din Alma de foarte mulți ani. Da? Tu știu că ai început fotbal undeva la 6-7 ani și ai ajuns pentru prima dată la Alma la câți ani? La undeva la 10 ani. Undeva la 10-11 ani. Am ajuns la Alma Sibiu. Și eu știu că primul tău antrenor a fost? La Alma Sibiu l-am avut primul antrenor pe Andrei, după care pentru o scurtă perioadă de timp, după care antrenorul meu pentru o lungă durată de timp în ceea ce privește clubul Alma Sibiu a fost Iulian Merintian. Interesant, pentru că Iulian a devenit între timp și managerul acestei academii și este omul din spatele a foarte multe acțiuni pe care le face acum clubul și Academia pentru sportivii noștri. Între timp, în club a mai ajuns cineva, o persoană care te stimează extrem de mult și care a vorbit atât de frumos despre tine încât vreau să vezi. Ghicești cine e? Sergiu. Sergiu Haidău, care a ajuns aici înainte sau după tine? După mine. După tine. Am înțeles. Te rog. În primul rând vreau să te felicit pentru munca depusă în dragul clubului, fie că vorbim de munca depusă ca și jucător, fie că vorbim de munca depusă ca și antrenor. Ce vreau să îți transmit este că ai toată susținerea noastră din toate punctele de vedere. Ai fost printre preferații mei ca și jucător și să nu se supere colegii, ești și printre preferații mei ca și antrenor. Vreau să-ți urez multă baftă de acum încolo și vreau să avem cât mai multe realizări împreună în acest club. Îți mulțumesc și spor! Da. Cum a sunat? Foarte frumos. Foarte frumos. Cu Sergiu am ținut legătura și cu Sergiu și cu Iulian am ținut legătura și atunci când am plecat și am fost la Cluj și am fost la Hermannstadt și am rămas aproape de ei și am rămas aproape de acest club. Chiar îi mulțumesc pentru aceste gânduri și promit că nu o să-i dezamăgesc. Tu știi că trebuie să-ți iei această promisiune pentru că ai parte de multă încredere aici în club și știi că îți spuneam la început că mi-e greu să te definesc. Tu cum te defini în acest moment? Ești jucător sau antrenor? Sunt antrenor. Antrenor? Da. Mi-am asumat, am spus în vară, i-am spus la Iulian niște lucruri, niște vorbe, mi-am asumat ceea ce am spus și am transmis și sunt o persoană care își asumă lucrurile și nu face rabat de la ceea ce spune. Ok. Am o întrebare grea pentru tine acum. De câte ori ai avut emoții ca jucător de fotbal? De fiecare dată. De fiecare dată. Le spun și copiilor lucrurile astea, că am avut emoții și atunci când am jucat cu 10 oameni în tribună, și atunci când am jucat cu 15.000 de oameni în tribună, și atunci când am jucat cu echipă de Liga 1 și cu echipă de Liga 4. În orice moment și în orice situație am avut emoții pentru că iubesc fotbalul. Cât de mult trăiești acum meciurile copiilor pe care îi antrenezi? Foarte mult. Câți kilometri faci ca antrenor când joacă ei? Mă agit foarte mult. Ca să înțelegi, nu pot să stau jos pe bancă. Sunt tot timpul în picioare, tot timpul încerc să-i ajut, încerc să-i încurajez ca să dea totul pe teren. Am înțeles. Și când iasă?
Pentru că se întâmplă și asta. Da, se întâmplă să nu iasă. Le spun mereu că noi antrenăm ceva, noi încercăm, trebuie să dăm 100%, dar dacă n-a ieșit, vedem săptămâna viitoare ce trebuie să lucrăm, ce trebuie să facem și ce trebuie să corectăm. Și am o vorbă și le spun că mereu la fotbal, tot timpul ai o nouă săptămână în care poți să demonstrezi că ai greșit și poți corecta anumite lucruri. Tot timpul vine un al doilea meci, un al treilea meci în care poți să demonstrezi că poți. Crezi că mentalitatea ta de antrenor vine și din faptul că atunci când erai tu jucător, ai întâlnit oameni extraordinari în jurul tău care te-au modelat ca și caracter, ca și om de fotbal? Și îți spun asta amintindu-mi de povestea ta de la Cluj, când erai la Ardealul și ați avut un meci extrem de important, iar tu, deși nu mai făceai parte din echipa Alma, da? Iulian Merintean, Sergiu Haidău, Bogdan Kerekes și Marius Hader da, erau acolo pentru tine. Adică 4 membri a unei academii veniseră să te vadă, chiar dacă tu nu mai erai membru în acel club. Cum a fost pentru tine să-i vezi acolo? Da, a fost wow. Am primit mesaje înainte de la ei, înainte de meci. Cum am spus, țineam legătura cu ei, nu s-a pierdut conexiunea dintre noi și chiar m-am simțit mândru și cred că și ei s-au simțit mândri când m-au văzut atunci că am fost printre primii 22 de jucători care au jucat acel meci. A fost o finală pe țară la categoria mea de vârstă. M-am simțit mândru și m-am simțit fotbalist, că vine cineva să mă vadă. Cât de des veneau părinții tăi să te vadă la meciuri? Veneau, când eram la Cluj, veneau destul de rar, să zic așa, doar la meciurile mai importante și bineînțeles, când aveau timp. Am înțeles. Fratele tău mai are acum discuții cu tine despre fotbal? Da, avem discuții, dar... În contradictoriu? Da, în contradictoriu, dar de cele mai multe ori ne înțelegem și ajungem la un numitor comun în ceea ce privește fotbalul. A rămas sfătuitorul tău peste ani? E omul la care te duce să-i ceri o părere atunci când, nu știu, ești în dubii referitor la o poveste? Da, am o relație foarte bună cu el. Este modelul meu, a fost și este modelul meu și ca un frate mai mic bate la ușa lui când are nevoie și același lucru și el, adică da, ne completăm unul pe celălalt. Eu am un mesaj pentru fratele tău, Adi. Mulțumim că ai început să joci fotbal, pentru că fratele tău mai mic a ajuns un antrenor pe care oamenii îl stimează și oamenii îl iubesc, iar copiii se pare că, nu știu, ai lipici? Da, probabil. Nu mă așteptam să fiu chiar așa de iubit și așa de plăcut, să mă fac chiar atât de plăcut. Am fost la mai multe categorii de vârstă la noi la club și mi-am făcut treaba și am fost văzut bine peste tot. Așa consider eu și ăsta e și feedback-ul primit de la părinți și de la antrenorii și colegii mei. Ai primit o întrebare de la unul din colegii noștri, domnul Brumaru, te întreabă în felul următor. Ca și antrenor, pe ce grupe de vârstă ai vrea să te specializezi și cum te vezi tu în viitor? Antrenor la grupe mici, junior sau seniori? Da, o întrebare dificilă. Cred că mă pliez foarte bine la fotbalul de 11 la 11. Seniori sau juniori, nu știu exact, nu pot să dau un răspuns clar și concret, o să văd și o să las timpul să decidă, dar cred că mă văd acolo la fotbalul de 11 la 11. Care e prima echipă pe care ai coordonat-o ca antrenor atunci când te-ai reîntors la Alma? Echipa de Under 19. Under 19. Am avut o discuție cu Iulian atunci, a zis că are încredere în mine, vrea să stau pe lângă ei o lună, două, să văd despre ce e vorba și după o săptămână am primit echipă Under 19. Nu s-a ținut de promisiune atunci. A avut încredere în mine,
venind din fotbal, venind dintr-un vestiar cu seniori, mi-era foarte ușor și mi-a fost foarte ușor să mă adaptez și să antrenez acea grupă de Under 19. Da, următoarea. De ce ai renunțat la U19? S-a evit o ocazie să preiau o grupă de performanță 2015-2016, două grupe de performanță, și la cererea și la cererea Publicului. lui Iulian am acceptat să preiau acele grupe. Practic tu ai acum două grupe de performanță. Acum da, două grupe de performanță, U14 și U15, da, pe exact. care le antrenezi deja de circa... U15 de un an, acum se face în vară un an de zile, iar U14 un an jumate, cam așa. Ambele preluate de la Marius Hader, colegul meu. Ca să vezi cum se vârte roata. Păi tot am glume cu el, că mă duc pe la antrenamente și mai țin câte un antrenament sau mai vorbesc cu el după antrenament și zic, antrenează bine că o să-i preiau eu la vârsta de 12-13 ani. Am văzut că voi aveți așa o dinamică și o relație bazată pe prietenie ca și antrenor, lucru mai rar în lumea fotbalului, unde există partipriuri. Ce zici, ești de acord? Da, există partipriuri în ceea ce privește fotbalul și așa, dar aici la Alma chiar avem un grup frumos de antrenori. Cred că ăsta e primul criteriu ca să intri la clubul Alma, să te pliezi pe tot ceea ce înseamnă staff. Și care crezi că e primul lucru pe care cei care vor să vină la clubul Alma, la Academia Alma, ar trebui să le înțeleagă despre noi? Cum vezi tu filozofia noastră? Să fie corecți, în primul rând să fie corecți, să aibă o mentalitate de învingător. Chiar dacă nu urmărim rezultatele și nu urmărim să avem foarte multe cupe. E contradictoriu ce spui cu realitatea din... Nu urmărim, dar le câștigăm. Ok. Și cred că asta e cel mai bun cuvânt, să fie corecți. Să fie corecți, am înțeles. Dacă tot ai ridicat mingea la poartă, ca să zic așa, top 3 antrenori preferați din cadrul Academiei Alma. Top 3 antrenori preferați. Da. Sper să nu se supere ceilalți colegi. Când fac acest top, da, refer și la performanțele și la cei care au spus ceva până acum în fotbal. Okay. Cei doi mentori, da, Paul și cu Cotoară, Paul Hodea și Cristian Cotoară și Pico Bogdan. Și Pico Bogdan, am înțeles. Ce mesaj ai pentru cei pe care nu i-ai inclus în top 3? Sunt aici, sunt cu noi, sunt alături de noi, nu facem diferențe, fiecare își face bine treaba pe partea lui și așa trebuie să continuăm și așa, ăsta trebuie să fie mersul. Fiecare să-și vadă de echipa lui, de treaba lui și să reușim să scoatem fotbaliști. Știu că licența ta UEFA-C expiră în 2026. Da. M-am informat. Ce urmează? Urmează licența B. Chiar acum în vară aștept cu nerăbdare să se facă înscriere la licența B și o să mă înscriu și o să merg acolo. Bun, ne reîntoarcem la perioada în care erai sportiv, perioada în care erai jucător de fotbal. Care a fost momentul cel mai greu pentru tine ca jucător de fotbal? Un moment pe care l-ai putea relata în ideea de a ajuta și pe alți jucători să se coreleze cumva cu ideea de nu e întotdeauna bine. Uneori chiar ne e greu. Cel mai greu moment din carieră cred că a fost atunci când am plecat la Cluj. Am schimbat mediul, am plecat la vârsta de 14 ani. Sigur? Sau cu colegi? Aveai pe cineva? Aveam doar 2 colegi din Sibiu, chiar de la clubul Alma Sibiu. Am plecat la Ardealul Cluj și acolo primele 2 săptămâni nu înțelegeam nimica, eram foarte
haotic și mi-era foarte, foarte, foarte greu. Prima săptămână eram obișnuit cu lucrurile astea pentru că mai mergeam într-un cantonament, mai mergeam într-un turneu și eram obișnuit. Dar după ce a trecut o săptămână și am văzut că nu mă întorc acasă, nu mă întorc la prietenii mei, nu mă întorc la familia mea, chiar am avut un moment și pot spune că am intrat în baie și am început să plâng atunci și am sunat acasă și am zis că eu nu mai stau aici, eu mă întorc. Atunci părinții au fost alături de mine, m-au susținut și mi-au spus că dacă ai plecat acolo, trebuie să rămâi acolo, pentru că o să te adaptezi și o să reușești. Ce a schimbat jocul acolo? Ce te-a făcut să te adaptezi mai ușor? Care a fost momentul în care ai spus, ok, mi-e greu, dar pot să fac, pot să continui aici? Momentul când am reușit să îmi fac prieteni și să încep să vorbesc și să socializez, momentul când am început școala, când m-am înscris acolo la școală, tot așa am început să îmi fac prieteni, să discut, să am cu cine povesti. Da, ne definim și ne dezvoltăm prin oamenii din jurul nostru. Este atât de clar. Da. Primim o altă întrebare de la un coleg de-al nostru antrenor. De ce antrenor? De ce antrenor? Da, pentru de ce n-ai părăsit arena sportivă și nu te-ai dus să fii, nu știu, inginer la Siemens? Care nicio. Nu e coincidență. Pentru că asta am făcut totdeauna. Tot timpul, toată viața mea s-a înconjurat în jurul fotbalului și totul am făcut în jurul fotbalului. Facultatea de sport, liceu cu program sportiv și era normal să merg pe partea asta pentru că, cum am spus, iubesc fotbalul și îmi place ceea ce fac. Iar și părinții mei și ei mi-au spus și m-au susținut în ceea ce privește fotbalul pentru că îmi place. Știu că ești și profesor de sport, nu? Ai și acest modul făcut. Am și acest modul făcut. Încă nu profesezi. Nu profesez, dar... Dacă ai face-o vreodată, dacă ai ajunge în învățământ, ce ai schimbat tu ca mentalitate din postura de profesor de sport? Unde vezi că avem de lucrat noi, ca și comunitate sibiană, de exemplu? Ce aș schimba eu în ceea ce privește fotbal și școală, aș crea și ar trebui să existe o simetrie în ceea ce privește fotbalul și școala, să fie mai înțelegători cei din învățământ de acolo. Dacă copilul vrea să facă fotbal, într-adevăr trebuie să facă și matematică, să facă și română, trebuie să cunoască câte puțin din fiecare, dar trebuie să se specializeze pe ceea ce vrea el să facă și pe ceea ce își dorește mult și să-l susținem în treaba asta. E greu să fii un antrenor tânăr în Sibiu? Nu cred că e greu. Nu. Pot spune că mă simt bine, mă simt relaxat. Nu consider că e greu. Ne-ai simțit că există această polaritate între cei care sunt de mai de mult în acest domeniu și care probabil că au un anumit număr de ani de experiență ca antrenor și valul nou de antrenori care sunt școliți după noile standarde ale FRF-ului? Într-adevăr, există aceste contraziceri și aceste... Simți și tu când mergi la meciuri? Da, când merg la meciuri se simte și ești privit așa mai de sus, dar nu încerc să nu bag în seamă. Eu încerc să iau tot ce e bine de la fiecare om și de la orice om. Tot găsești ceva bine. Și asta trebuie să înțeleagă cu toții, și cei cu experiență și cei cu mai puțină experiență, că poți învăța în orice moment și de la un copil de 5 ani, și de la un copil de 10, și de la un om de 60 de ani. Poți învăța orice lucru. Deci să rămânem deschiși și flexibili. Exact. Ești un antrenor care ridică vocea? Da. Chiar dacă sunt destul de calm în viața privată, mai ridic tonul, mă mai enervez, dar
sunt destul de calculat și încerc să mă temperez destul de bine. De ce ne-ai rămas în momentul în care erai jucător pe postul pe care ai debutat, fundaș stânga? De ce nevoia de schimbare? Antrenorul Iulian Merintean, și îi mulțumesc pe această cale, cred că el mi-a schimbat poziția din fundaș stânga în mijlocaș central. Pur și simplu așa am evoluat eu. Trebuie să înțeleagă și părinții și copiii. Eu port discuții cu ei și îi rulez pe mai multe poziții și pe mai multe posturi pentru a învăța și a lua decizii pe orice poziție și în orice situație. Trebuie să înțelegem că ei cresc, evoluează din punct de vedere fizic și atunci poziția în teren ține foarte mult de ceea ce arată ei în acel moment. Acesta este și motivul pentru care te-am întrebat, pentru că există uneori discuții în grupurile de părinți referitoare la poziția pe care o ocupă copilul la un moment dat sau de faptul că i s-a schimbat poziția, ceea ce ne mulțumește pe părinți care consideră în acel moment că al lor copil a ajuns cum ar veni la apogeul pe acea poziție și și-ar dori să rămână acolo. Și nu înțeleg decizia domnului antrenor de a-i schimba. Antrenorul de asta face școală, de asta merge la licențe, de asta mergem să ne specializăm pentru a încerca să îi facem pe copii să fie din ce în ce mai buni. Există un număr de rotații necesare în manualul unui antrenor? Trebuie să încerci de 2 ori, de 3 ori, de 5 ori, nu știu. Trebuie să știi 2-3 poziții, trebuie să știi să joci pe 2-3 posturi, pentru că, dau un exemplu, pentru un antrenor, mai ales la seniori, cel mai important lucru e să aibă un lot de jucători care sunt polivalenți, adică să joace și fundaș stânga și fundaș dreapta și pe orice poziție. Și antrenorul, dacă îl bagă pe copil, dau un exemplu, din fundaș dreapta îl bagă mijlocaș central, înseamnă că are încredere în el, vede în el un viitor potențial și de asta îl bagă acolo. Antrenorul nu se lucrează singur să îl pună pe un copil din fundaș dreapta, mijlocaș central și să piardă meciul. Și cum putem explica asta părinților, astfel încât să înțeleagă deciziile antrenorului? Să nu simtă frustrarea legată de mi-a schimbat poziția în cadrul meciului sau nu mai joacă unde era el cel mai bun. Cam asta e fraza pe care o aud eu. Cred că discuția trebuie să o avem mai mult cu jucătorii, cu jucătorul. Eu zic că jucătorul trebuie să înțeleagă și copilul trebuie să înțeleagă că antrenorul are încredere în el și de asta îl pune pe acea poziție. Dacă porți discuții cu jucătorii, dacă le transmiți bine informația, el merge acasă și îi spune la părinte: nu, tati, că eu acolo trebuie să joc, acolo m-a pus domnul antrenor. Practic de acolo trebuie să începem, să explicăm noi foarte bine sportivilor cu care lucrăm, exact, astfel încât ei să poată transmite mai departe informația părinților. Și poate că noi ca și comunitate, noi ca și oameni putem lucra mai mult pe partea asta de comunicare. Cât timp le dedici tu sportivilor tăi pentru a le explica schimbările care au loc din când în când în cadrul echipei? Foarte mult timp. Vorbesc cu ei înainte de antrenament, după antrenament, înainte de meci, după meci. Tot timpul am discuții cu ei și încerc să-i țin cât mai aproape de mine și să le explic ceea ce fac eu, ceea ce lucrez eu, ceea ce vreau eu de la ei și le cer și feedback în copiilor. Interesant. Ce feedback-uri primești? Primesc feedback-uri destul de bune. Ok. Mergem mai departe cu întrebările? Da. Cât de grea a fost trecerea de la jucător la antrenor? Nu a fost grea deloc. Nu a fost grea? A fost lină? A fost un pas natural? Da, a fost lină, a fost chiar un pas natural. Într-adevăr, la început făceam lucrurile un pic așa haotic, dar după, ușor, m-am echilibrat și am reușit să fiu mai temperat și să îmi așez lucrurile, mai ales acum cu sprijinul celor 2 mentori care au venit de la școala de antrenori și ne-au deschis, să zic așa, mintea puțin în ceea ce privește antrenamentele. Ajută un mentor într-un club
Foarte. Academie? Foarte. E necesar? Este foarte necesar. Eu chiar am discuții și avem discuții la ședințele pe care le facem și mă bucur că Iulian a luat această decizie să aducă și să angajeze 2 mentori și cu atât mai mult să fie dintre noi acei doi mentori. E bine să te vizualizeze cineva pentru că tot timpul greșești, orice om greșește și e bine să corectezi greșelile și să nu se mai repete. Chiar mă bucur că am pe cineva care mă vizualizează la antrenament și îmi spune ceea ce am greșit. Dă-ne un exemplu. Ce ai schimbat de când au apărut mentorii în viața ta ca și antrenor? Planul de antrenament l-am schimbat și este mult mai concret, mult mai copiii îl înțeleg mult mai bine și lucrurile iasă și se vede progres în ceea ce lucrăm și în ceea ce facem. Ți-a fost greu să accepti feedback constructiv? Să ți se spună, uite, Claudiu, știu că ești un antrenor bun, dar am descoperit A, B, C, D, E, care nu sunt în acord cu noile norme UEFA, B junior. Nu mi-a fost greu. N-a fost o luptă de orgoliu acolo? Nu. Ai luat-o ca un punct de învățare? Nu sunt orgolios. Mă contrazic cu toți dacă îmi spun punctul de vedere și dacă mi se transmite ceva și mi se spune ceva, vreau să primesc argumente în ceea ce privește acea soluție pe care mi-o dă un om sau cineva. Ok. Care a fost cea mai frumoasă întâmplare a ta de când ești la Alma? Spune-ne întâi ca jucător. Mi-ar dori să-mi spui ca jucător. Ca jucător. Ca jucător. Câți ani ai fost jucător aici? La Alma 4 ani de zile, 4 sau 5 ani de zile. Da, cam așa. 5 ani de zile, cred că. Cam 5 ani jucător. Da. Și 3 ani ai de antrenorat. 3 ani de antrenorat. Am avut parte de momente frumoase ca jucător, am participat la multe turnee, am câștigat cupe, medalii, diplome. Cred că pentru acest lucru sunt bune, doar pentru satisfacția și bucuria din acel moment. Nu că aceste cupe te ajută să ajungi neapărat fotbalist, dar să-ți aduci aminte de anumite lucruri. Sunt o bornă a momentului actual. Da. Uite, în 2023 eram aici. Sigur am și eu aici câștigat din postura de jucător. Da. Îți amintești o cupă care are un loc special în inima ta? Din Serbia, cupa din Serbia, când am câștigat locul 1. Ce a făcut-o să fie specială? Au fost un număr mare de echipe atunci și am reușit să facem niște meciuri frumoase și să câștigăm turneul. Am înțeles. Și ca jucător în general, îmi amintesc că mi-ai spus la un moment dat de un meci nebun, l-ai definit tu, cu 15.000 de oameni în tribune, jucat pe nocturnă, cu un scor absolut fabulos. Am pornit de la 3-0. 3-0 era, da, pentru echipa adversă. Da. Am reușit să egalăm și din 120 de minute cât a durat jocul, tu ai jucat 90 de minute. Așa este. Îți amintești? Da, nu am cum să uit. Spune-ne un pic de meciul Corvinu. Acel moment. Am jucat Corvinu Hunedoara, eram la Corvinu Hunedoara, am jucat contra la FCSB, echipa campioană din ultimii 2 ani. A fost ceva uimitor, ceva fantastic. M-am simțit fotbalist, m-am simțit că mândru de ceea ce am realizat până în acel moment. Cum ai spus și tu, a fost un meci nebun. Am întors FCSB-ul de la 3-0. Oamenii erau în extaz, să zic așa. Ai simțit energia oamenilor din tribune? Da, am simțit energia și sentimentele de acum, tot când mă gândesc la acel meci, tot oamenii îmi dau energia. De acolo vine. De acolo vine, da. Și ca antrenor, cel mai mare vis al tău, care este?
Ca antrenor, cel mai mare vis al meu e să ajung la un nivel cât mai bun, cât mai înalt și mai am un obiectiv. Hai să vedem. Să antrenez Alma Sibiu la Liga 3. Super. Super. Înseamnă că rămâi la noi. Da. Păi nu știu. Că avem aici ai acest istoric de a pleca, de a veni, de a pleca, de a veni. Dar tot aici mă întorc. Dar tot aici te întorci. Nu e ciudat? Ba da. Oare există un semn? Trebuie să citim un mesaj acolo printre rânduri? Acasă e cel mai bine. Acasă e cel mai bine. Uite ce frumos ai spus. Bun. Să știi că am pregătit astăzi o mică provocare pentru tine. Se numește Am-Nam. Aici două lucruri pe care poți să le alegi și în momentul în care alegi o să vreau să le întorci către mine. Și o să încep din două posturi, pentru că pentru mine ești un jucător complex și un antrenor complex. Ai două mari roluri, antrenor și jucător. Eu știu că în secret ți-ai dorit totuși să mai joci din când în când câte un pic. Așa e? Așa este. Poți să ne dai două detalii? Cred că nu mi-am pierdut și cred că mai am încredere în mine că pot să joc și o spun acum în premieră că o pot face chiar în postura de jucător la clubul Alma Sibiu. Super! Ne bucurăm! Bun, hai să vedem. Din postura de fotbalist, da? N-am simțit frică înainte de un meci important. Frică. Frică. N-am plâns după o înfrângere. Au fost câteva lacrimi pe acolo? Au fost. Au fost. Bun. N-am avut un meci în care m-am îndoit de mine. N-am avut. N-am simțit rușine pentru o greșeală făcută pe teren. Nu am avut. N-am fost atât de nervos într-un meci încât abia m-am controlat. Sunt destul de temperat, nu mă controlez. Bun. N-am simțit că nu sunt văzut sau apreciat de echipă. N-am simțit. N-ai simțit. Bun. N-am avut emoții mari când m-au susținut părinții din tribună. Am avut emoții, dar nu neapărat că m-au susținut. Am emoții, cum am spus și la început, în orice moment am emoții. Îi căutai cu privirea? Nu. Nu? Erai focusat pe meci? Da. După ce fluiera arbitru, nu mai exista tribuna. Mă gândeam doar la ce am de făcut. Asta le spun și copiilor. Vă rog frumos, nu vă mai uitați în dreapta, în stânga, doar concentrați pe ceea ce aveți voi de făcut. Nici măcar ceea ce vă transmit eu, pentru că o să ajungeți să jucați cu 15.000 de oameni în tribună și nu o să auziți antrenorul. Am avut ocazia să joc și nu l-am auzit pe antrenor. Chiar am și acum o poză, țin minte când mă cheamă antrenorul la el ca să-mi transmită ceva din acel meci. Probabil încercase de câteva ori și tu nu... Și nu auzeam, da. Ok. N-am avut un moment de fericire pură după un gol sau o victorie. Cum manifestai bucuria? Ce făceați voi ca și echipă? Mergeam la galerie. Am înțeles. N-am fost copleșit de presiunea de a nu greși. N-am. Am întâlnit antrenori care m-au susținut în ceea ce privește greșeala și cum ai spus că am luat de la foștii antrenori câte ceva și acest lucru l-am luat și eu copiilor nu urmăresc greșeala. Și nu-i cert dacă greșesc. Am înțeles. N-am simțit mândrie că fac parte dintr-o echipă. Am simțit. Care a fost echipa de care ai fost cel mai mândru? Atenție ce spui, ești la Academie. No pressure. Toate echipele, peste tot m-am simțit bine. Cel mai mult la Hunedoara, tot din prisma faptului că am întâlnit o echipă de tradiție și venea lumea la stadion. Apropo, deci tot datorită oamenilor. Da.
Apropo de Hunedoara, aș vrea să-i felicit pe colegii noștri de la Corvinu pentru podcastul pe care l-au făcut cu tine. L-am urmărit și eu cu interes. Da. Bine, să te studiezi, evident. Și e foarte important să fie un astfel de moment într-un club, într-o academie, pentru a învăța jucătorii să vorbească, exact. pentru a-i provoca să aducă în discuție subiecte ușoare, grele, uneori cu greu scoți anumite amănunte, pentru că ți se pare greu să spui asta pentru prima dată public. Da. Și l-am urmărit cu interes, ai ieșit foarte frumos, felicitări! Bun, hai să trecem la postura de antrenor. Da, mutăm. Mutăm, da. Suntem antrenori acum. N-am fost emoționat la primul meu antrenament ca antrenor. Wow. Am fost foarte emoționat. Spune-ne un pic. Erau băieți aproape de vârsta ta. Tu aveai 23 de ani, nu? Da, da. Și ei aveau 19 ani. Da, mai tânăr, am 22 de ani. 22 de ani și avea deci o diferență foarte mică între voi. Diferență mică între noi. Da. Am fost emoționat, mai ales în discursul pe care îl aveam în minte. în minte. Dar aici, trecerea asta, tot un fost antrenor de-al meu, Florin Maxim, m-a ajutat prin discuțiile pe care le aveam cu el și prin faptul că după fiecare meci ne punea să vorbim în jurul grupului, să ne dăm cu părerea. Și atunci m-a ajutat să pot să țin un discurs în fața unui grup. Dar am avut emoții. Super! Tu ai preluat acest obicei și îl transmiți mai departe jucătorilor? Da. Acest lucru îl fac și eu după fiecare meci. Le cer băieților să vorbească și să spună câte 2-3 cuvinte. Și mi-aduc aminte de cum eram eu și cum câteodată mi-era greu să scot 2 cuvinte, câteodată spuneam, dar până la urmă de asta îi pun să vorbească pentru a se obișnui cu lucrul ăsta. Super! N-am simțit frustrare când un jucător nu și-a dat interesul. Am. Cum te manifesti la frustrare? Cum ne dăm seama că antrenorul Academiei Alma, Claudiu Giura, e frustrat? Se enervează. Se enervează, ridică tonul. Doar pe asta chiar ridic tonul și nu-mi place dacă nu dau totul pe teren. Cum am spus, dacă greșesc, n-am nicio treabă, dar dacă nu dau totul și dacă nu se dedică, ridic și eu tonul. Am înțeles. Ridic tonul tot pentru a încerca să-i scot din starea aia și a-i face să facă bine. N-am avut momente în care m-am simțit singur în deciziile mele. Singur, n-am. Singur, nu. Am înțeles, deci suntem Comunic destul de mult și transmit ceea ce am pe suflet. Am înțeles. N-am simțit vină după un meci pierdut. Chiar dacă echipa a dat totul. N-am pierdut. Da, am. Îmi fac o analiză după fiecare meci și încerc să văd și ceea ce am greșit eu, pentru că cu siguranță am greșit și de asta este bine să ai meciurile filmate, să ai un mentor care stă în spatele tău și te vizualizează. Poate ridic tonul la un copil prea mult într-un moment, poate n-am ridicat tonul într-un moment și trebuia să ridic anumite situații și îmi fac analiza și încerc să iau tot cei mai buni din fiecare meci. Super! N-am fost mândru până la lacrimi de un jucător sau de o echipă la un moment dat. Da, am fost. Care a fost meciul? Nu neapărat de un jucător în sine, de per echipă, așa. Acum cu grupa de Under 15 am avut un meci cu cei de la Suceava, am jucat acasă, au jucat foarte bine, era și un meci în care mai speram la play-off, să zic așa, și țin minte, l-am văzut pe antrenorul meu, pe Gabi, antrenorul meu secund Gabi, și m-a luat în brațe și avea lacrimi în ochi și în momentul ăla aveam și eu. Și Iulian din tribună a strigat: bravo Gabi, bravo Giura. Super! Atunci a fost. N-am avut emoții în fața părinților jucătorilor.
Am. La ședințe sau în general? La prima ședință ținută părinților. Cum? Am preluat grupele de 2015-2016 de la Hodia și am avut emoții atunci. A fost dificil. Dar am dus-o la capăt și am scos-o la capăt. Doar atâta, la prima ședință am avut. Am înțeles. N-am avut îndoieli dacă drumul pe care merg ca antrenor e cel potrivit. Am avut. Ce ți-ai fi dorit la schimb? Nu, în sensul că am luat această decizie prea repede. Am avut în gând chestia asta că m-am apucat prea repede de antrenorat și aș mai fi putut juca. Am ținut minte, Liga 3-a. Antrenor-jucător. Antrenor-jucător. Tu antrenezi tu. Cum o să faci la indicații? Am mai fost. Da? Da. Și cum e? E greu, e foarte greu. Da. N-am fost copleșit de oboseală, dar am continuat pentru copii. Am. Asta când plecați în cantonamente? Da. Atunci se acumulează foarte mult oboseală. Da, se acumulează oboseală. Ce ne-ai putea spune despre cantonamente? Ceva ce noi, cei care nu participăm în cantonamente, nu știm. Pe lângă drum, pe lângă efortul de a-i supraveghea tot timpul, pe lângă grija față de copii și față de antrenamente. Care sunt lucrurile pe care noi nu le vedem, dar voi, ca și antrenori, le faceți? Pregătirea antrenamentelor, pregătirea meciurilor necesită foarte mult timp. Chiar dacă noi, practic, o oră jumate stăm acolo pe teren și zbierăm la copii, noi în spate avem o planificare, avem multe lucruri de făcut, multe planuri, multe analize și ne dedicăm mult și consumăm foarte mult timp. N-am fost profund impresionat de un gest de echipă sau de caracter al unui membru din Alma. Cu siguranță am fost impresionat. Trebuie să-mi aduc numai aminte. Nu-mi vine. În acest moment o amintire anume. În acest moment nu vine o amintire. Te-ai simțit susținut când, nu știu, ți-a fost greu? Te-ai simțit susținut de ceilalți colegi, antrenori? Da. Și aici Iulian Meridian mă susține și am discuții cu el, că mai avem, ca orice om, mai avem gânduri și tot timpul mă încurajează și când vorbesc cu el după ce închid, îmi iau lecțiile, mă apuc și mă apuc de treabă din nou. Frumos, frumos. Și ultima, n-am simțit că sportul e cea mai frumoasă formă de educație. Ai simțit? Cine crezi că ai fi fost tu dacă n-ai fi jucat fotbal? Care crezi că ar fi fost traseul tău? Cred că pe inginerie. Am înțeles, deci cu familia și inginerul. Am înțeles. Cred că acolo mergeam spre asta. Probabil aveam o facultate de inginerie făcută și activam în cadrul ăsta. Înseamnă că fratele tău a făcut să pară totul prea ușor. Nu? Da. Da, bun. Aș vrea să ne întoarcem un pic la viziunea ta și la stilul tău de antrenorat. Dacă ar fi să-mi spui două cuvinte, ceva despre filozofia ta de antrenorat, cum ai defini-o? Una orientată spre ce apare acum nou sau una clasică în care urmărești ceea ce se făcea și înainte, doar că îmbunătățești pe aici, pe acolo? După cum am spus, îmi place să iau de la fiecare om câte ceva și tot timpul îmi place să mă adaptez și să mă specializez. De asta urmează să merg și la licențe și vreau să mă specializez de fiecare dată și să mă adaptez la mediul care mă înconjoară și să reușesc să mă adaptez la lumea asta. Cum gestionezi emoțiile copiilor, sportivilor înainte de competiții? Mă gândesc că există întotdeauna emoții care apar. Există, mai ales la cei mici, dar și la cei mari, mai ales la cei mici, când mai făceam câte o schimbare, îi luam așa de după cap, îi țineam și vedeam cum le bate inima și le bate pulsul. Tot prin discuții, încerc să
îi fac să înțeleagă și din antrenament și din modul în care vorbesc cu ei la antrenament că nu trebuie să aibă emoții, trebuie să se gândească doar la ce au de făcut în timpul jocului. Ceea ce le transmit eu, aia trebuie să facă ei în timpul jocului. Cum monitorizezi tu și cum evaluezi tu progresul individual, dar și al echipei? Progresul individual prin aplicația pe care o avem, copiii primesc note după fiecare antrenament, au fișe acolo în aplicație și primesc după fiecare antrenament notă, iar per echipă îmi fac analiza și prin ședințele pe care le am și pe care le avem cu ceilalți antrenori, îi monitorizăm. O să spun o întrebare venită din partea omului care te-a susținut cel mai mult aici, Iulian Merintean. Ce te-a legat de noi și de ce ai continuat la noi? Oamenii. Îmi place să fiu și să petrec timp cu oameni buni, oameni corecți. Nu-mi place să fiu mințit, nu-mi place să fiu trădat, îmi place să fiu corect. Și aici am întâlnit niște oameni corecți. Și calitatea ta de jucător-antrenor, crezi că a fost pusă în valoare aici la Alma? Da, consider că da. Și o să fie pusă în continuare. Am înțeles. Bun. Eu te-am cunoscut în 2023, dacă ți-amintești, moment în care la prima noastră ședință îmi spuneai avem nevoie de bază sportivă. Pe repede înainte, suntem în 2025, cum stăm cu visul nostru? Visul este aproape. Eu nu de-abia aștept să fie gata. Îl felicit pe Sergiu pe această cale că a reușit să facă ceea ce n-a reușit nimeni în Sibiu și sper să avem parte de cele mai bune condiții și, cum am spus, să ridicăm nivelul, că ăsta e scopul. Deci s-a rezolvat obiecția ta, da? Din 2023. Da. Pot să o tau, pentru că mai am caietul cu notițe de atunci. Pot să o tau, da? Așteptăm să fie gata și după. Ok. Am uitat să te întreb un aspect extrem de important. Când ai câștigat primii tăi bani? Ca și jucător. Eram în clasa a 11-a. Da. Și atunci am avut primul contract. Eram la Schellimber. A fost bine. Nu mai trebuia să cer bani de la părinți. Aveam cei al meu. Și a fost foarte bine. Contează și partea financiară în fotbal? Contează și partea financiară, doar că cel mai mult contează să te înconjori, să fii în jurul oamenilor. Cred că asta e cel mai important. Mulți zic că se apucă de fotbal pentru bani, dar nu banii contează cel mai mult. Sentimentele îți rămân. Banii se duc. Se leagă cu ceea ce ne spune un alt părinte, cu asta aș încheia pe astăzi. Mesajul primit de la părinte sună așa: Dragă Claudiu, domn antrenor, pentru fiecare este o experiență începutul de drum. În cazul tău de antrenor. Așa că îți recomand cu drag să-ți completezi calitățile de tânăr sportiv și antrenor, pentru că ești apropiat de copii și ca vârstă și ești apropiat față de noi părinții și ești cu siguranță singurul om care poate lega vestiarul pentru a juca copiii în echipă. Continuă să îi șlefuiești pentru a forma o echipă unită în joc la 2010. Atenție! La 2010. Succes în continuare pe tot parcursul tău de antrenor. Mulțumesc mult! Mă bucur că primesc asemenea mesaje și pe mine mă motivează lucrurile astea și promit că nu o să dezamăgesc. Absolut. Mulțumim! Ne dai un mesaj de încheiere? Ce să facem cu copiii care vin la fotbal și care dau de momente grele? Trebuie susținuți, trebuie tot timpul vorbit și tot timpul comunicat cu ei și trebuie să avem grijă de toți copiii. Mulțumesc, Claudiu! Mulțumesc și eu!